7 bătăi din Powerpuff. Adică din deci. El ăsta se vadă mai bine, uite cum am lăsat. Deci, unul când vine, tu ce faci? Cuțitul! A doua farsă. Ba, nu e falsă, este bătăi să învățăm copiii. Dar unde vezi și tu? Dar unde știai? Păi știam Ba, nu. cuțit. Stai de cuțit. Ba, nu, că Eu aveam pe scop. haideți Nu avea nimic. Dar de ce să tu ai și eu n-am? ca să văd cum poți să baci. Bine, hai da. Spuneam piedică. Am pus piedică. Acum, a doua. Hai. Unde? Bă, și voi o căsărutat? Nu. Știți unde este Bucureștiul? Nu? Nu. Stai că te zgâriam. Hai, te zgâriam. Curioasă sunt de pe acolo. Și după aia nu mai puteți să-ți miști așa. Nu, da, nu mai atât. Dar nu mușca aia sa. Că măcar nu puteai să mai miști, dacă scurdea sângele. De nu puteai să pleci! Nu, că acolo puteam să plec, dar nu. Ba nu, că scurdea sânge. Păi da, puteau să Păi lua tot sângele și de fără sânge nu mai putem să mișcăm. Putem asta, dar nu așa. Că m-a plecat așa. Nu știi unde e Bucureștiul? Nu. Adică știam. Da, ca să Bine. știi unde e Bucureștiul? Da. Păi știam, Tony, că eram în București. Aici nu era București. Aici e România. Haide, nu mai vă uitați. Eu știm. Da, și Dani știu tot eu. Păi ca să nu am un baci. Păi nu, ca așa să învățăm copiii. Ha, cu daul tău. Nu mai făcut ceva cu propusă. Nu, Tony, nu mai faci. Da. Știți unde e Bucureștiul? Nu. Ce? Hai! Dă-i mâna. Urtu. Ce, unde te-am În mână și în bot. Un dinte și în bot. Și în mână. Hai, arată, te pup. Aici. Mă scuzi? Da. Vezi? Wow, dintele. Asta e mișcarea? Ai, din în braț. Îți bar dinții mai. Îți bar tot. Dar nu mai facem masaj. Tot îți bar. Tot îmi iese. Acum, Adică te vezi. haide, douăle raci. Am de dragoste facem acum. Nu, așa stăteam pe camera. Tu stai să mă și mă. Păi ce? Lasă cu mâna. Ești mai frumos ca niciodată. Îți mai murit. Hai, Alexandra. Ne prefăcem, uite așa. Ce amuzante! Iubirea mea. Nu. Eu trebuie să plec. Acum a doua! Sunt tare asta, nu? Să dați like mare.
Zic că eram unul cu ochelari una. Nu uitați dacă v-a plăcut să apăsați butonul. Nu uitați dacă vă place. Nu uitați dacă v-a plăcut să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!